Frații de la Toflea, aici la Besearică, au plecat toți aproape, dar problema este felul următor. Felul următor este, uite, Besearică aici la Orșan, aici la Toflea. De să mă rugau primul, că n-am plecat să-mi la Toflea, că n-am La frați aici la Orșan, la Canajar. Așa te țidă la lumea Cana, cam te țidă la Sfântă. Te țidă la lumea ca de iadi. A doi fai nu păcate iai ce șucarele la. A doi fai nu. Multe deja vii mai dar. Lăudați-ne Domnul! Dacă trăiește Hristos sau nu trăiește Hristos. Lăudați-ne Dumnezeu și biserica să spună amin. Îl rog pe fratele Manuel să vină să vă face o rugăciune. Vrem să facem o rugăciune puternică în țara asta. Domnul să... Nici eu nu. Apucă-te legat să mă cere acolo. Vrem să facem o rugăciune. Să se facă cu toată biserica. Amin? Lăudați să fie Domnul. Lăudați să fie Domnul. Ne ridicăm în picioare și facem o rugăciune. Cu toată biserica. Pentru cine? Pentru sora noastră este, da? Că atunci când se va face ungere, Dumnezeu să spună mâna. Și biserica să spună un amin. Ne rugăm pentru vasele Domnului. Ne rugăm pentru lucrătorii Domnului. Ca Dumnezeu să spună brațul. Sora Estera să vină aici în față. Lăudați să fie Domnul. Toți frații sunt aici. Veți intra pe YouTube. Veți intra pe YouTube la satul Orșan. Vrem să ne rugăm cu toată biserica din toate inima. Mări să fie Domnul. Lăudați să fie Dumnezeu. Ia noi stăm în picioare. N-ai mă calc, să multe cine m-am să nu se audă cântare mai tare. Haleluia, haleluia, Maranata. Cântări mai poți să rugăm. Dar noi suntem învățați, dar nu. N-au canat deja te dicau far și pe cadou pe YouTube, pe casă. Vai, ce grea durerea mea, mă rog, să te că n-am mai diciul mișto. Parcă